Ziua Mondială de Luptă împotriva Cancerului e marcată în fiecare an la data de 4 februarie, militându-se cu acest prilej pentru accesul legal al tuturor pacienților la cele mai noi terapii împotriva bolii. Cancerul este una dintre cauzele principale de deces în întreaga lume. Potrivit Organizației Mondiale a Sănătății, cancerul determină unul din 8 decese, mai mult decât SIDA, tuberculoza și malaria la un loc. În fiecare an, peste 12 milioane de persoane sunt diagnosticate cu cancer. În prezent, 7,6 milioane de oameni mor anual din cauza cancerului în întreaga lume, iar dintre aceștia, 4 milioane mor prematur, cu vârste între 30 și 69 de ani. 1,5 milioane de persoane care suferă de această boală ar putea fi salvate dacă ar fi luate măsuri decisive pentru a atinge obiectivul Organizației Mondiale a Sănătății, respectiv acela de a reduce decesele premature prin boli netransmisibile cu 25% până în anul 2025. Carta de la Paris din anul 2000 a ales data de 4 februarie pentru celebrarea Zilei Mondiale de Luptă împotriva Cancerului. Marcarea Zilei Mondiale de Luptă împotriva Cancerului urmărește să atragă atenția populației asupra acestei grave probleme de sănătate și asupra necesității adoptării unor măsuri pentru prevenirea acestei maladii grave cu cunoștințe nefaste pentru sănătatea și viața omului, după cum afirmă Dorica Dan, președintele Asociației Române de Cancer Rare din România. Sperăm pentru pacienți acces la diagnostic și tratament, expertiză, îngrijire integrată, echipe multidisciplinare, rețele de referință, servicii sociale specializate, programe de instruire pentru profesioniști, familii și pacienți. Și vom începe în curând și doresc să lansez campania de Ziua Bolilor Rare, care este în 28 februarie, sub sloganul Day by Day, Hand in Hand, zi de zi, mână în mână. Suntem împreună, mână în mână, și sperăm să reușim să facem ceva pentru pacienții din România. Sloganul campaniei din acest an este Stă în puterea noastră. Campania din 2015 adoptă abordarea pozitivă și proactivă în lupta cu cancerul, evidențiind faptul că există soluții și ele sunt la îndemâna noastră. Evenimentul are ca scop creșterea gradului de conștientizare și educație în ceea ce privește cancerul. Potrivit informațiilor primite de la Spitalul Județean de Urgență Zalău, numărul pacienților care suferă de afecțiuni oncologice, aflați în evidența Spitalului Județean de Urgență Zalău la data de 31 decembrie 2014, este de 4.740 de persoane. Dintre aceștia, 62,72% provin din mediul rural. Incidența afecțiunilor oncologice este mai mare la femei și reprezintă 61,32% din totalul pacienților aflați în evidențe. Ca și ierarhizare, pe primul loc se află afecțiunile oncologice ale sânului, urmate de afecțiunile oncologice ale colului uterin, iar pe locul 3, afecțiunile oncologice colorectale.